Bine v-am regăsit la horoscopul aferent lunii august. Dragii mei, vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum vă vor influența evenimentele astrale ale acestei luni, parcursul și felul în care veți resimți aceste lucruri în funcție de semnul zodiacal în care v-ați născut, dar vă sfătuiesc să urmăriți și videourile aferente semnelor zodiacale în care aveți amplasate ascendentul și luna în hărțile voastre natale. Prin urmare, dragii mei, în cazul în care n-ați făcut acest lucru, vă invit să vă abonați acestui canal și să apăsați clopoțelul în cazul în care n-ați făcut acest lucru deja, pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare tratați-l ca atare. Dacă doriți o analiză astrologică aprofundată, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse la dispoziție de mine pentru voi, astfel încât să vă puteți răspunde la orice fel de întrebare aveți legată de unul dintre segmentele vieții voastre. De asemenea, mă găsiți pe paginile de Facebook și Instagram cu Terapie prin Astrologie. Dragilor, haideți să vedem ce v-a pregătit luna august. Vă pup! Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Pești, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii august. Pentru voi, începutul de lună își va duce parcursul în sfera vieții voastre de zi cu zi. Aici aveți nevoie să vă aduceți o disciplină, efectiv să faceți ordine în obiceiurile voastre zilnice, în relațiile voastre, în tot ceea ce are legătură cu sănătatea voastră. Prin urmare, este o perioadă bună în care să vă maturizați din acest punct de vedere. De asemenea, cu Neptun retrograd la grad anaretic în semnul vostru zodiacal, pot apărea tot felul de iluzii, de dezamăgiri, de chestiuni care nu vă lasă să evoluați. Vă simțiți așa cumva blocați, obstrucționați, vă simțiți ca și când cineva vă îngrădește sau nu vă lasă să fiți în elementul vostru și să vă dezvoltați constant sau să călătoriți sau să faceți tot ceea ce vă trece vouă prin minte. Pentru că Saturn retrograd din semnul vostru zodiacal încearcă să vă reamintească faptul că aveți și responsabilități. Nu doar visuri, nu doar dorințe, ci și responsabilități. Și atunci este necesar să aduceți într-un echilibru toate aceste chestiuni care au legătură cu zona de spiritualitate, de a vă elibera prin escapade spirituale, prin călătorii, prin socializarea cu persoane care sunt pe aceeași frecvență cu voi și ideea de responsabilitate și de disciplină în viața voastră de zi cu zi. Așadar, este un început de lună care vine la pachet cu destul de multe frustrări, destul de multe nemulțumiri pe care le exprimați într-un mod posibil cam tranșant, așa, să fiți destul de tranșanți, destul de direcți cu cei din jurul vostru. Iar pentru cei dintre voi care vă aflați parte dintr-o familie sau aveți copii, sunteți căsătoriți, ei bine, aici toate aceste stări pot destabiliza puțin armonia din cadrul căminului vostru. Deci fiți cu băgare de seamă la modul în care vă exteriorizați toate aceste nemulțumiri. Este bine să le comunicați, este bine să deveniți conștienți de ele, dar încercați să găsiți soluții într-un mod cât mai calm, cu putință, da? Astfel încât să nu iscați niște conflicte care să vă destabilizeze și mai tare. Ei bine, după mijlocul lunii, în intervalul 20-21 august, luna vă va tranzita semnul zodiacal, imediat după faza de lună plină din data de 19 din zodia Vărsător. Asta înseamnă că veți fi cu capsa pusă, dragii mei, în special în zona relațiilor amoroase. Ei bine, aici veți fi ceva mai autoritari, mai direcți, mai bossy, așa, veți dori voi să vă impuneți punctul de vedere cu orice preț, iar acest lucru să creeze tensiuni. Ceea ce faceți în plan personal, toate nemulțumirile pe care le aveți în plan personal sau în relația cu copiii, acolo unde este cazul, poate veți constata că aceștia sunt mai neascultători, nu vă iau în serios suficient, nu
respectă ceea ce ați discutat, e bine, toate aceste lucruri acumulate în sfera emoțională se pot revărsa, nu tocmai fericit, în plan profesional, în planul carierei voastre. Așadar, evitați în intervalul menționat să vă luați la ceartă cu cineva la locul de muncă sau să intrați în discuții aprinse cu superiorii voștri, pentru că, sincer vă spun, nu veți avea câștig de cauză. Ba din contră, veți risca să vă puneți într-o poziție ingrată, să vă stricați imaginea și reputația la locul de muncă și să, practic, să stricați toată munca voastră de până acum, da? Toate eforturile voastre pe care poate le-ați depus până în prezent să se risipească pentru niște ambiții de moment, niște orgolii de moment sau niște lucruri nespuse de prea mult timp pe care puteți să le spuneți și peste câteva zile după acest eveniment astral, pentru că dacă ați așteptat atâta timp, cred că mai puteți aștepta câteva zile, astfel încât să nu destabilizați lucrurile între planul personal și cel emoțional, pentru că da, ducând nemulțumirile de acasă la muncă, creați alte nemulțumiri la muncă și tot așa, practic, faceți acest ping-pong emoțional între cele două segmente ale vieții voastre și așa se creează, practic, dezechilibrul. Deci, concentrați-vă pe ce aveți de făcut, detașați-vă puțin de lucrurile care sau asupra cărora nu aveți un control real și vedeți ce puteți face pentru a vă calma, pentru a vă liniști. Încercați să ieșiți în aer liber, să faceți o plimbare, să ascultați muzică. Pentru cei dintre voi care practicați meditația, do it. Uitați-vă la un film, faceți-vă o baie cu săruri și petale de trandafiri. Încercați cumva să vă decuplați puțin de la tot acest stres, astfel încât să căpătați claritatea de care aveți nevoie pentru a face ceea ce trebuie. Finalul de lună, dragilor, deși nu mai este atât de încărcat emoțional, tot încărcat este pentru voi, cu acel Neptun retrograd la grad anaretic, cu Saturn retrograd în semnul vostru zodiacal. Deci pe casa relațiilor aici aveți ceva de reglat, aveți ceva de maturizat în abordarea voastră, în felul în care vă raportați la o persoană cu care aveți o relație, dar și la relația cu copiii, acolo unde este cazul, așa cum v-am spus. Ei bine, aveți nevoie să vă căpătați autoritatea, că probabil v-ați pierdut-o sau ceva s-a întâmplat și nu reușiți să vă calibrați în raport cu partenerul de cuplu. Poate că acesta nu vă ia în serios nevoile, nu vă ia în serios supărările, nemulțumirile, da? Iar acest lucru creează un haos și mai mare și deziluzii, bineînțeles. Prin urmare, a venit momentul să cam puneți piciorul în prag și să vă cam spuneți și voi punctul de vedere și să luați inițiativa sau să preluați inițiativa sau pur și simplu să treceți la acțiune. Dacă ceva vă nemulțumește, faceți odată ceva. Nu doar stați pe margine să vă plângeți. Nu mai pozați în rol de victimă, încercați să nu-i mai șantajați emoțional pe cei de lângă voi, ci pur și simplu, cu maturitate, claritate, înțelepciune, discutați despre nemulțumirile voastre, clar și răspicat, și dacă mai există șanse de a găsi niște soluții pentru a remedia, bine, dacă nu, nu puneți punct și gata. Pentru că, după cum spune și o vorbă din bătrâni, boală lungă, moarte sigură. Deci poate că a venit momentul să încheiați ceva în viața voastră. Unii dintre voi s-ar putea să vă gândiți serios chiar să vă schimbați locul de muncă, să vă dați demisia, să vă reprofilați, să încercați ceva nou. Poate sunteți sătui de prea mult timp, ați făcut același lucru și vreți să schimbați ceva în viața voastră. Dar dacă tot faceți acest lucru, stați și analizați bine lucrurile înainte, nu vă luați decizii sub impulsul de moment. Bine? Ca să nu regretați ulterior. Așa că și dacă alegeți să vă dați demisia, lăsați loc de bună ziua la fostul loc de muncă, bine? Dragilor, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți și dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Pești în luna august. Așa cum am obișnuit, am să extrag și câte un mesaj de la cărțile oracol. De această dată am ales carduri cu mesaje astrologice care să vină în completarea informațiilor pe care eu vi le-am oferit. Haideți să vedem ce mesaj au aceste carduri pregătit pentru voi. Ok. Wow!
dragilor, a ieșit Zodia Capricorn pentru voi, cel pe care îl guvernează Saturn din semnul vostru zodiacal, The Big Boss. Da? Ce înseamnă asta? Nevoia de autoritate. Nevoia de a vă găsi autoritatea interioară, de a vă găsi acea stabilitate, acel loc în care să stați neclintiți. Voi sunteți un semn fluid, un semn dual, un semn mutabil. Deci voi nu stați locului, voi nu știți ce înseamnă real ideea de stabilitate în adevăratul sens al cuvântului. Dar vine Capricornul, vine The Big Boss, vine Saturn și vă spune, hop, stați așa că nu e așa. Haideți să aducem disciplina, haideți să aducem perseverența, haideți să aducem seriozitatea, să aducem anumite reguli, o anumită structură, astfel încât să ne organizăm mai bine, astfel încât să ne reconfigurăm principiile și valorile din viață și tot așa. Deci vine Capricornul și vine așa frumos cu bilanțul, vine cu pixul și cu hârtia și vă trage la răspundere, hei, ce faci? Ce faci? Când te maturizezi? Când ai de gând să iei și tu viața asta în serios? Când ai de gând să-ți asumi niște responsabilități și tot așa? Deci, dacă a ieșit Capricornul, voi avându-l și pe Saturn, guvernatorul Capricornului, în semnul vostru zodiacal, este un dublu mesaj să fiți mult mai atenți la ideea de asumare, de responsabilizare, de seriozitate și perseverență și de structură. Aduceți-vă o structură, o mai bună organizare în relația de cuplu, în relația cu copilul sau cu copiii, în relația cu colegii de la locul de muncă și în relațiile profesionale în general, da? În raport cu profesia voastră. Deci, structură, ordine și disciplină, dragii mei. Știu că nu vă place treaba asta, dar aveți nevoie de toate aceste lucruri în viața voastră ca să funcționați mai bine. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna august să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!